Alo, da, puiuț. Bună, puiuțul meu simpatic și muncitor. Bună, ce ai mai făcut? Bine, am dat avansul la sală și am cumpărat cel mai scump meniu. De ce? Pe cum de ce? Ăla avea creveți și mie îmi plac creveții. Bun, și mai ai bani? Normal că nu mai am. Am dat avansul la sală și acum sunt la salon. Trebuie să probez cât mai multe coafuri pentru nuntă. Puiuț, dar mai sunt 5 luni de zile până la nuntă. Tu ai de gând să faci fraude acum? Păi și ce dacă mai sunt 5 luni? Trebuie să-mi dau seama care îmi stă cel mai bine. Plus că nici nu e scump. 500-600 de lei. Păi și câte probe ai de gând să faci? Nu știu. Până o găsesc pe cea mai bună. Bine, hai că săptămâna asta trimit bani. Bine, te pup. Alo, da, puiuț. Alo, bună puiuț, ce faci? Ce să fac, puiuț? Muncesc. Bravo, iubire. Apropo, vreau să spun ceva, am găsit formație pentru nuntă. Da? Și cât cer? 20.000 de euro. 20.000 de euro, dar una mai ieftină, la 4.000, ce avea? Iubire, hai pe bune, e o formație din aia mișto, cu soliști, cu tobe, unul cântă la trompetă, nu oricine și-o permite. Și vreau să-ți mai spun ceva, iubire. Am mutat data anunții, nu mai este pe 20, este pe 16. Păi să n-ai dat deja avans la sală? Plus că pe 16 eu n-am cum să ajung, că nu mă lasă șeful să plec înainte de data de 20. Noi stabilisim amândoi pe data de 22. Este nunta noastră, nu a șefului tău. Trebuie să vii. Plus că pe 16 m-am născut. 16 este numărul meu norocos și de la 16 ani ne-am cunoscut. Toate au sens. Bine. Iubire, trebuie să mai trimiți niște bani pentru că mi-am găsit rochie de mireasă și aranjamente florale. Bine, săptămâna asta trimit bani. Bine, puiuț, te iubesc! Alo, ce face viitorul meu soț muncitor? Muncesc, puiuț. Vezi că am vorbit cu șeful. Vin pe data de 16? Numai că singura soluție e să pot să plec pe 15 și ajung pe 16 dimineața și vin direct la starea civilă. Altă soluție nu am. Bravo! Apropo, am găsit rochie, una așa perfectă, cu dantelă, cu dreaduri. Este perfectă pentru mine, iubire. 10.000 de euro. 10.000 de euro, dar una mai ieftină nu ai găsit? Cum adică mai ieftin, iubire? Ce vrei să zici, că eu sunt o femeie ieftină sau... Sau te căsătorești cu una ieftină sau ce? Nu asta am vrut să spun. Mă refeream că puteai să găsești ceva. Orice ai spune, iubire, pe mine nu mă interesează. Mie îmi place, eu sunt mireasa, eu sunt centrul atenției. Plus că am dat deja bani. Doamne, scârcit mai ești. Apropo, ți-am găsit și ție un costum să nu zici că sunt rea. Da, și e fain? Da, iubire, vine țiplă pe tine, perfect. 200 de euro. 200 de euro, dar nu-i cam ieftin? Cum adică mai ieftin, iubire? Ba mai ieftin, ba mai scump, ba mai ieftin, ba mai scump. Eu nu te mai înțeleg deloc. Oh, măcar știi ce-ți mai trebuie la nuntă? Ce? Dar cine îți fotografiază și filmează, iubire? Tanti Varvara de la țară? Cine?
Ai noroc că m-am ocupat tot eu. Am găsit o echipă așa bună, filmează 8K, 7.000 de euro. 8K? Dar ce are Full HD? Cum adică Full HD, iubire? Eu vreau 8K, să-mi filmeze așa rochia, machiajul, să mi se vadă toate dreadurile perfect. Plus că 8K vine de la ca lumea. Aștept să-mi trimiți avansul. Bine, puiuț. Trimit săptămâna asta. Bună ziua, bună ziua! Mă scuzați că vă deranjez, sunt mirile de astăzi, pe data de 16. Am fost la starea civilă, n-am găsit pe nimeni acolo. M-am gândit să vin la sală să vă întreb pe voi dacă știți unde este starea civilă sau biserica, pentru că eu sunt în întârziere și mie nu-mi răspunde nimeni la telefon. Aveți idee? Avem nuntă astăzi? Nu, azi nu avem nicio nuntă. Cum adică? Astăzi este nunta mea, pe data de 16, cu mirele Petronel și mireasa Cosmina. Ei, la nunta de aseară a A fost. fost Mireasa Cosmina aseară, doar cu mirele Iulian. Nu uitați că am făcut poză cu ei. Și a fost o nuntă destul de scumpă, că ne-a dat tips câte 200 de euro de fiecare. Dacă nu credeți, am aici un clipuleț, o filmare mai... Aida, ad un pic de apă, că ăsta e al 3-lea pe luna asta. Domnul! Hai că vă găsesc dumneavoastră altă mireasă. Hai! Domnul!